Stimați profesori, stimați părinți, dragi elevi și studenți, vă mulțumesc pentru că ați răspuns invitației noastre și participați astăzi în număr atât de mare la acțiunea din cadrul celei de-a doua ediții a campaniei naționale Informare acasă, siguranță în lume, organizată de Ministerul pentru Românii de Pretutindeni, în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale, Ministerul Afacerilor Interne și Ministerul Afacerilor Externe. Această campanie are ca scop încurajarea informării prealabile a românilor înainte de a lua decizia de a pleca în afara granițelor țării, precum și stimularea procesului de reîntoarcere și reinserție socioprofesională pentru cei care hotărăsc să revină acasă. Prin această inițiativă, Ministerul pentru Românii de Pretutindeni urmărește ca tot mai mulți români să își cunoască atât drepturile, cât și responsabilitățile pe care le au ca cetățeni europeni și să știe totodată cum să acționeze când drepturile le sunt încălcate, atunci când se află peste hotare, ca turiști, la studii sau în calitate de angajați. De ce în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale? Din două motive extrem de întemeiate. Primul îl constituie acela că grupul țintă al campaniei, în primă etapă, îl reprezintă elevii, studenții, profesorii și directorii de școli. Dar mai mult decât atât, după părerea mea, această campanie un deosebit rol de informare a cetățenilor asupra riscurilor la care se expun atunci când călătoresc în străinătate, nu face decât să prevină niște situații neplăcute cu care cetățenii s-ar putea confrunta, iar prevenția înseamnă educație. Și iată că educația ne unește pe noi, profesori, elevi, studenți, precum și reprezentanții ai autorităților centrale și locale, aducând încă o dată un argument în susținerea viziunii sistemice pe care de curând Ministerul Educației Naționale a lansat-o, educație, da, sub aceeași titulatură, viziune sub aceeași titulatură, Educația ne unește. Îmi face onoarea să prezint invitații noștri de astăzi, invitați care vă vor oferi informații legate de tema campaniei și mai mult decât atât mi-aș dori ca această acțiune să fie una interactivă, iar după ce doamnele și domnii invitați vă vor prezenta toate informațiile pe care le-au pregătit pentru astăzi, rugămintea mea este să le adresați întrebări, astfel încât la finalul acțiunii să fiți extrem de bine informați în această tematică. Alături de noi astăzi salutăm prezența doamnei senator Roxana Natalia Pațurcă. Din partea Ministerului pentru Românii de Pretutindeni, domnul subsecretar de stat Victor Ionescu. Prefectul județului Călăraș, domnul George Iacob. Președintele Consiliului Județean Călăraș, domnul Vasile Iliuță. Din partea Agenției Naționale împotriva traficului de persoane, doamna inspector principal Delia Negreanu. Din partea Inspectoratului Teritorial de Muncă din județul Călăraș, doamna inspector șef Ionela Iordan. Și din partea Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă, doamna Mariana Vasile. O să dau cuvântul în continuare președintelui Consiliului Județean, domnul Vasile Iliuță, mulțumindu-i pentru prezență în acest. Mulțumesc, doamna inspector general. Bună ziua și mă bucur să fiu la cea de-a doua ediție
informare acasă, siguranță în lume. Domnul ministru, secretar de stat Victor Ionescu, e a treia oră la Călăraș, dar de două ori am avut astăzi a doua oră ediția acestei informări, pe care mă bucur că aici directorii de licee, de școli, profesorii sunt prezenți împreună cu cei care îi clădesc, îi cizelează și reprezintă viitoarea generație, nu numai a județului, a țării, ci a Europei. Mă bucur că aici directorii de licee, de școli, profesorii sunt prezenți împreună cu cei care îi clădesc, îi cizelează și reprezintă viitoarea generație, nu numai a județului, a țării, ci a Europei. Astăzi veți primi răspunsuri numai ca cetățeni europeni și ca cetățeni cum să ne comportăm în toate părțile lumii. Sunteți cei care veți clădi generația viitoare. Aici suntem la masă cu dumneavoastră doi aleși, eu și doamna senator Roxana Bațurc. Și ar trebui să spunem noi lucruri care să dăm speranță că aducem ceea ce dumneavoastră vă doriți. Un economic mai puternic la Călăraș, lucruri care să vă dea o speranță și un viitor care v-ar clădi acea dorință de un salariu pe care cu toții ne l-am dorit, un job în Călăraș, să rămânem aici. Din păcate, lucrurile nu au stat așa cum ne-am fi dorit să găsim ceea ce am promis sau am visat că ajungem și vom conduce instituții, vom reprezenta Parlamentul, vom face lucrurile minunate. Sunt lucruri care nu depind numai de noi, depind de echipele noastre, depind de cei care avem în jurul nostru, depind de proiectele politice pe care fiecare le are. Dar din toate astea putem să spunem că am venit, am preluat niște funcții și încercăm ca pentru voi, viitoarea generație, și cu voi, ca viitori apropiați ai politicii viitoare, indiferent de partid, să reușim. Pentru că implicarea voastră viitoare va schimba viitoarele generații de oameni politici. Informările, dezbaterile pe care astăzi puteți să aveți răspunsuri la mii de întrebări pe care până acum nu le-ați avut, cred că astăzi își găsesc răspunsul în acești oameni care sunt invitați la această dezbatere, la Ministerul Românilor de Pentru Tineri, la cea de-a doua ediție, să puteți să primiți răspunsuri. Mă bucur că astăzi Centrul Județean de Cultură a găzduit acest eveniment cu atâți tineri care pot să fie viitoarea generație în toate ramurile viitoare ale Călărașului și ale României. Vă mulțumesc și felicitări pentru această zi minunată pe care ți-o oferit-o, domnule ministru, și dragi invitați. Mulțumim și noi, domnule președinte. Mulțumesc și eu cu această ocazie Centrului Județean de Cultură și Creație Călăraș pentru faptul că ne-a pus la dispoziție această sală minunată. Este o instituție cu care Inspectoratul Școlar Județean Călăraș are o colaborare fructuoasă în realizarea activităților instructive, educative și culturale. Să intrăm așadar în tematica întâlnirii noastre de astăzi și o să dau cuvântul domnului subsecretar de stat Victor Ionescu. Îmi pare bine că tinerii, cadrele didactice, domnii care conduc liceele și universitățile sunt prezenți astăzi aici. Chiar stăteam și mă gândeam că această campanie a pornit ca un proiect pilot în 2017 în câteva județe și anul trecut, în 2018, am reușit să ajungem în toate județele țării, inclusiv în municipiul București. Dar mai mult de atât, aș spune eu, faptul că lansarea efectivă a campaniei a fost făcută la guvern în prezența doamnei prim-ministru, credem noi că arată faptul că guvernul României este preocupat de tot ce se întâmplă cu românii de pretutindeni. Așa cum au spus și ceilalți colegi, în afară de Ministerul pentru Românii de Pretutindeni, avem alte ministere care ne sprijină,
care sunt partenere și astăzi avem Ministerul Educației Naționale prin Inspectoratele Școlare Județene, care le mulțumim pentru efort și pentru toată implicarea. Totodată Ministerul Afacerilor Externe, Ministerul Justiției, Ministerul Afacerilor Interne, prin deconcentrate, dar prin celelalte instituții, participă și se implică activ în toate campaniile pe care le derulăm. În paralel cu ce discutăm, în paralel cu ce transmiteți dumneavoastră, în spate aveți un filmuleț de prezentare. Practic este broșura campaniei din 2019, pe care o să vă rugăm, dacă intrați pe site-ul nostru, sau cu siguranță o să o puteți primi prin intermediul liceilor sau a celorlalte instituții care sunt prezente, fie să o distribuiți, fie să o răsfoiți, fie să informați și pe ceilalți. Din păcate ne întâlnim cu foarte multe situații triste, diaspora, dar și în alte țări din afara Uniunii Europene. Nu de puține ori se întâmplă ca cu naționali de-ai noștri să cadă în diferite capcane. Din păcate atunci este puțin cam târziu. De aceea noi organizăm aceste sesiuni de informare tocmai pentru că principiul acela românesc, nu mi se poate întâmpla nouă sau nu mi se poate întâmpla mie, să știți că nu funcționează. Așa cum spunea și doamna senator, un aspect important atunci când mergeți afară, când călătoriți afară, când stați o perioadă mai lungă, fie că mergeți să studiați sau să lucrați, vedeți unde este cel mai apropiat consulat al României. Din fericire pentru noi ca țară, avem cea mai mare rețea consulară din lume și cu siguranță, indiferent unde v-ați duce, o să identificați pe o rază apropiată un consulat sau dacă mergeți în capitalele țării, dați ambasadele României. Mergeți acolo, declarați-vă că sunteți pe raza acelei localități sau regiuni și cu siguranță autoritățile, fie că vorbim de consulate sau ambasade, or să știe că sunteți acolo. De ce trebuie să faceți acest lucru? Pentru că oricând aceștia pot lua legătura cu dumneavoastră, vor ști unde sunteți, unde studiați sau unde lucrați. Pentru că, Doamne ferește, se poate întâmpla orice situație. Noi aproape zilnic, la minister, dar cu siguranță și la celelalte instituții, primim sesizări sau primim întrebări de la familii, de la rude, de la prieteni din țară, întrebându-ne despre conaționali care sunt afară. Ne mai știm nimic de aceste persoane, fie că vorbim de săptămâni sau chiar luni. De aceea este bine să fim informați când plecăm, să fim informați când semnăm un contract de muncă, să fim informați când plecăm să studiem afară dacă ne dorim. Alături de noi astăzi aici sunt și câțiva specialiști pe care noi ne punem baza foarte mult pentru că cunosc foarte bine domeniile de activitate. Avem colegii de la JOFM, de la ITM și în ultimul rând de la Agenția Împotriva Traficului de Persoane. Parteneri cu care lucrăm strâns, cu care suntem tot timpul legătură și care se implică ori de câte ori poate în toate campaniile derulate atât de noi de minister, dar și cât de celelalte instituții. Cu rugăminte, așa cum a spus și domnul prefect, ca să existe o dezbatere, să existe discuții, dacă sunt întrebări, să le puneți, să le adresați, pentru că colegii noștri sunt prezenți astăzi aici să vă răspundă, inclusiv eu, la diferite situații și cred eu că este mai bine să fim sau să plecăm mai informați decât să avem întrebări apoi care pot fi puse sau pot fi transmise instituțiilor, dar aici cu siguranță răspunsurilor să le audă și ceilalți participanți. Eu încă o dată vă mulțumesc, domnul președinte, domnul senator, domnul prefect, domnului general de la ISJ pentru organizare și pentru implicare, celorlalți parteneri și sunt convins că dezbaterile vor fi unele constructive și noi vă vom da răspunsurile pe măsură. Vă mulțumesc! Vă mulțumim și noi, domnule subsecretar de stat. O să o rog în continuare pe doamna inspector principal Delia Negreanu de la Agenția Națională Împotriva Traficului de Persoane să-și prezinte. În primul și în primul rând aș dori să fac o scurtă prezentare a Agenției Naționale Împotriva Traficului de Persoane. Este o structură a Ministerului Afacerilor Interne cu sediul în București. Ca și organizare teritorială sunt 15 centre regionale prezente în toate orașele în care sunt curți de apel.
cu ce se ocupă Agenția Națională împotriva Traficului de Persoane, prevenire și cooperare, victime, referire și monitorizarea lor, implementare proiecte și relații internaționale. Însă ce este mai important pentru dumneavoastră să cunoașteți? Ce este traficul de persoane, în primul și în primul rând? Articolul 210 din Codul Penal este o infracțiune deosebit de gravă ce presupune recrutare, transportare, transferare, adăpostire sau primirea unei persoane în scopul exploatării acesteia, săvârșită prin constrângere, răpire, inducere în eroare sau abuz de autoritate. Deci ce trebuie să rețineți este faptul că traficul de persoane este o infracțiune deosebit de gravă. Se întâmplă la nivel internațional, nu afectează doar România. Și tocmai în ideea aceasta venim astăzi în sprijinul dumneavoastră să desfășurăm aceste activități preventive pentru a vă ajuta și pentru a vă informa. Totodată, ce trebuie să mai rețineți este că consimțământul persoanei victime a traficului de persoane nu constituie o cauză justificativă. Ce este traficul de minori? La fel, este o infracțiune deosebit de gravă, articolul 211 din Codul Penal, presupune recrutare, transportare, transferare, adăpostire sau primirea unui minor în scopul exploatării acestuia. Se pedepsește cu închisoarea de la 3 la 10 ani și interzicerea exercitării unor drepturi. Ca și în primul caz, consimțământul persoanei nu constituie o cauză justificativă. Foarte important ce trebuie să rețineți, când vorbim de trafic de persoane, nu ne referim strict la exploatare sexuală, prostituție. Majoritatea oamenilor se gândesc că atunci când spunem trafic de persoane, spunem automat prostituție sau exploatare sexuală. Nu. Vorbim de mai multe feluri de exploatare și cele mai, într-adevăr, cea mai întâlnită exploatarea sexuală, însă este urmată de exploatarea prin muncă, obligarea la practicarea cerșetoriei și obligarea la comiterea de infracțiuni. Într-adevăr, la exploatarea sexuală, cel mai vulnerabil segment este reprezentat de victimele de sex feminin, iar la exploatarea prin muncă sunt, într-adevăr, mai mult persoane de sex masculin. Exploatarea prin muncă în domeniul Horeca, că vorbim de hoteluri, restaurante sau în domeniul construcțiilor și mai departe. Abuzuri suferite de victime sunt de ordin emoțional, sunt fizice, privare de libertate, izolare, abuzuri sexuale, îndatorare, penalizări, reținerea, distrugerea actelor. România este printre primele țări din Uniunea Europeană raportată la numărul de victime. Adică România este o țară de origine. Când vorbim de trafic de persoane, vorbim de țări de origine, țările din care pleacă victimele, și țări de destinație, țările în care ajung victimele. În principal sunt țările mai sărace. Vorbim de țări din sud-estul Europei, cum este cazul României, Moldova, da, zonele acestea mai, Bulgaria, Ucraina. În anul 2018, în România, au fost identificate un număr de 497 de victime și vă asigur că nu este numărul lor total, sunt doar cele care ne-au fost raportate nouă. Numărul lor, cu siguranță, este mult, mult mai mare. După cum vedeți, în 2017 erau 662 de victime, 2016 756, 2015 880. Cum încercăm noi să prevenim traficul de persoane? În primul și în primul rând, prin informarea grupului țintă, adică a dumneavoastră, cum se întâmplă în cazul de față, când încercăm să venim în sprijinul dumneavoastră cu informații, prin reducerea cererii pentru servicii sexuale, exploatare prin muncă, cerșetorie, prin responsabilizarea populației. Când cineva suferă lângă tine, este recomandat să sesizeze acest lucru organelor de poliție. Sau, bineînțeles, la fel vă recomand să intrați și pe site-ul Agenției Naționale împotriva Traficului de Persoane. Acolo aveți mai multe informații despre campanii, despre tele verde și multe alte lucruri folositoare. La fel și pe contul de Facebook al Agenției Naționale împotriva Traficului de Persoane. Agentul de plasare nu are dreptul legal de a vă percepe taxe sau tarife de mediere sau alte comisioane. Nu trebuie să acceptați achitarea unor sume de bani cu titlu de garanții în traducere documente sau procesare acte. Și lucrul cel mai important, o persoană fizică nu are dreptul să presteze legal activitatea de mediere a angajării cetățenilor străini în străinătate, cetățenilor români în străinătate. Astea sunt elementele minime pe care trebuie să le știți în momentul în care vă hotărâți să vă căutați un loc de muncă în străinătate. Dar mai presus de aceste informații,
Există o instituție, să zicem a statului, Inspecția Muncii și a județului, Inspectoratul Teritorial de Muncă, care are porțile deschise pentru orice fel de informație. Puteți apela la serviciile noastre, puteți veni în orice moment, dacă aveți o nelămurire sau dacă aveți o problemă legată de căutarea unui loc de muncă, a unei agenții de plasare sau alte informații pe care dumneavoastră le considerați necesare. Eu vă mulțumesc mult, vă aștept în momentul în care aveți probleme și să sperăm că veți găsi la noi toate informațiile de care aveți nevoie. Mulțumesc mult! Mulțumim și noi, doamnă inspector șef. Dau cuvântul în continuare doamnei Mariana Vasile din partea Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Călăraș. Ca și Serviciu Public de Ocupare ne dorim să fim cât mai aproape alături de dumneavoastră în situația în care vă găsiți în căutarea unui loc de muncă. Serviciu Public de Ocupare își desfășoară activitatea atât în Călăraș cât și în punctele locale de lucru, respectiv Oltenița și Lecliu Gară. Ne dorim să fim cât mai aproape de dumneavoastră, astfel încât serviciile noastre să vă ajute în găsirea unui loc de muncă. Oferim servicii pentru persoanele care au vârsta cuprinsă între 16 și până la îndeplinirea vârstei de pensionare și serviciile noastre sunt servicii de ocupare și formare profesională. Oferim servicii de ocupare atât pentru locurile de muncă din țară, cât și pentru locurile de muncă în străinătate. În urma prezentărilor pe care le-am urmărit și le-am ascultat până acum, la nivelul Serviciului Public de Ocupare există o rețea EURES care oferă și gestionează locurile de muncă din străinătate, drept pentru care, în condițiile în care vreți să ocupați un loc de muncă în afara țării, puteți cu ușurință să accesați această rețea EURES pe site-ul Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă. Sunt gestionate și actualizate toate locurile de muncă care sunt oferite de agenții economici din Europa. Serviciile sunt gratuite, nu trebuie decât să vă adresați nouă, Serviciului Public de Ocupare și respectiv consilierului EURES, care vă înregistrează în baza noastră de date și vă ajută să participați atât la selecții organizate de către angajatorii străini, cât și ocupând sau accesând singuri un loc de muncă oferit de agenții economici din Europa. Și pentru că majoritatea dintre dumneavoastră sunteți elevi și urmează să absolviți forma de învățământ la care ați fost înscriși, trebuie să vă reamintesc că putem să vă primim în evidența noastră într-un anumit termen de la absolvirea formei de învățământ și vă rugăm să rețineți acest termen, este de 60 de zile de la absolvire, astfel încât dacă vă încadrați în acest termen, noi vă putem proteja prin oferirea unui ajutor, respectiv indemnizația de șomaj, până la situația în care vă putem ajuta să găsiți un loc de muncă. Măsurile noastre de ocupare sunt diverse, vă ajută atât prin informare și consiliere în tehnici de căutare a unui loc de muncă, cât și prin participarea la diverse programe de formare profesională, în situația în care noi, ca serviciu public de ocupare, nu vă putem oferi un loc de muncă cu ușor calificări sau pregătirii dumneavoastră. În același timp, agenții economici sunt stimulați prin legea stopării șomajului să sunt stimulați prin diverse măsuri active, astfel încât absolvenții unei forme de învățământ să fie încadrați în muncă în urma finalizării formei de învățământ. Vă rog, domnule secretar. Mă bucur că ați fost atenți acum. O să vedem și dacă sunt întrebări sau nelămuriri. Deși de multe ori pare oarecum neimportant, să zicem, să acumulăm informații sau chestiuni noi, însă cu siguranță mulți dintre dumneavoastră din sală ați auzit, ați citit, fie în mass media, fie în mediul online, unde cu siguranță sunteți prezenți de diverse situații. Să știți că situațiile sunt reale. Așa cum și colegii de la NITP
au prezentat câteva statistici, au prezentat un filmuleț. Toate aceste situații, din păcate, sunt tratate întotdeauna de instituțiile statului român, însă ar fi mai bine să nu ajungem în aceste situații. De aceea, rolul prevenției, rolul prevenirii este unul foarte, foarte important. Cum menționa că toate materialele pe care le-ați văzut dumneavoastră și celelalte care sunt și la dumneavoastră în sala și cu rugăminte atunci când plecați, puteți să le luați de pe mese. Sunt câteva flyere, sunt câteva informații în plus care vă pot ajuta, dar în ultimul rând suntem convinși că prin intermediul unităților școlare o să primiți și în format online și broșura și pliantul, cu rugămintea la fel să-l analizați, să-l studiați și să-l transmiteți și mai departe altor colegi sau de ce nu să-l țineți acolo și în momentul în care călătoriți afară să vă aduceți aminte sau să vă uitați, să știți unde trebuie să sunați în caz de urgență sau unde trebuie să vă adresați pe raza cărui consulat sau ambasadă. Eu vă mulțumesc și așteptăm întrebările sau, eu știu, discuțiile din partea dumneavoastră. Mulțumim și noi și așteptăm să adresați întrebări invitaților noștri de astăzi. Vă adresez și eu încă o dată îndemnul de a studia toate materialele care vă sunt oferite astăzi, precum și materialele care vă vor fi transmise în format electronic. De asemenea, este extrem de important să consultați site-urile instituțiilor care sunt reprezentate astăzi aici de invitații noștri, astfel încât informațiile pe care le accesați să vă ajute și să preîntâmpine anumite situații neplăcute în care v-ați putea afla atunci când mergeți în străinătate, fie în scopuri turistice, fie pentru a lucra. De asemenea, îndemnul meu este de a transmite toate aceste informații și către colegii, către prietenii dumneavoastră. Am rugămintea la colegii mei, profesorii prezenți astăzi la această activitate, să disemineze aceste informații și elevilor care nu sunt prezenți astăzi aici. Așteptăm! Bună ziua! Suntem onorați că ați venit în orașul nostru. Vă mulțumim pentru informațiile prezentate, care sunt de un real folos pentru noi, cei aflați în sală. Oprea Mariana mă numesc, reprezint Colegiul Național Barbu Știrbei, sunt profesor consilier. Personal, aș dori să știu dacă un elev care pleacă în străinătate cu părinții, părinții având contract de muncă într-o țară din Uniunea Europeană, poate să-și continue studiile întrerupte, deci nu a finalizat liceul, nu are diploma de bacalaureat, în ce condiții și dacă poate obținem un sprijin pentru a continua la același profil sau la un profil asemănător. O întrebare foarte bună și vă mulțumim pentru aceasta. Evident că avem și astfel de situații. Avem și situații în care copiii se întorc în țară și își continuă studiile aici și se face o echivalare cu fișa matriculă și cu toate documentele. Deci, practic, funcționează și invers. Trebuie să luați cu dumneavoastră toate situațiile, să le aveți încheiate, pentru că legislația în domeniul educației este diferită de la țară la țară, nu este una europeană și atunci trebuie, în primul rând, să vedeți ce obligații aveți acolo vis-a-vis de legislația din țara respectivă. Aceste informații, când mergeți în localitate sau în regiune respectivă, o găsiți și la Consulatul României sau la ambasadă. De acolo vă spun exact ce documente și ce acte. Însă, ca și recomandare, este bine să aveți toate diplomele cu dumneavoastră, să aveți situațiile încheiate, ca să nu existe altfel de probleme. Cu siguranță este nevoie de implicarea în această campanie de specialiști din toate domeniile.
Partea bună însă este că avem un început, practic mai mult decât un început, este o a doua ediție a acestei campanii, pe care eu o văd mult mai bine organizată și mai amplă decât cea de anul trecut. Legat de problema la care vă refereați și anume acea barieră de comunicare pe care cetățenii noștri o pot întâmpina atunci când merg în străinătate, iată că nu e decât un prilej să subliniez rolul important al educației, da, în formarea cetățenilor. Și profit de acest lucru, mai ales în calitate de profesor de limba engleză, da? Știu, mi-ați aruncat mingea la fileu, probabil. Iată că este încă o ocazie în a determina elevii să înțeleagă încă o dată extrem de mare importanța cunoașterii unei limbi străine, nu neapărat engleză, dar cunoașterea unei limbi străine, astfel încât în momentul în care călătorim în străinătate, indiferent pentru ce scop, să ne putem descurca în situații limită. Da, ne putem lovi de tot felul de situații, da, eu știu, ne-am pierdut telefonul sau ne-a fost furat telefonul sau documentele și așa mai departe. Și atunci, niște cunoștințe minime, da, minime, o limbă străină de circulație internațională, ne pot ajuta să ieșim din aceste situații extreme. Dacă doamna Delia Negreanu mai poate veni cu completări în acest sens. Insist și eu tot pe educație, pentru că victimele traficului de persoane sunt mai ușor de manipulat și sunt mai vulnerabile atunci când lipsește educația. De asemenea, cum a zis și antevorbitoarea mea, limba engleză, este o limbă de circulație internațională, ar fi ideal și să o cunoașteți și să o vorbiți. Revenind la întrebare, ce vreau să vă menționez, când vorbim de trafic de persoane, vorbim de 5 etape cinci etape, prima dintre ele fiind recrutarea, transportul, transferul, cazarea și exploatarea persoanei respective. Și așa cum v-am menționat și în prezentare, exploatarea nu este doar cea sexuală. Aici vorbim și de exploatare prin muncă. Vorbim de prelevare de organe, pornografie infantilă, obligarea la cerșetorie sau la comiterea de infracțiuni. Sunt tot felul de situații care se pot ivi. De aceea, dacă alegeți să plecați în afară, trebuie să fiți foarte bine documentați înainte și să mai vorbiți cu cineva, să vă asigurați că locul de muncă pe care îl doriți acolo este într-adevăr ceea ce ați căutat. Să semnați un contract într-o limbă pe care o cunoașteți, că și în limba română, nu doar într-o limbă pe care nu o înțelegeți, este foarte important să știți ceea ce semnați. Se poate întâmpla ca acolo când ajungeți să nu fie ceea ce vă doriți. Și când vorbim, de exemplu, la obligarea la muncă forțată, aici vorbim de faptul că angajatorul nu asigură un minim de condiții de securitate pentru angajat. Nu, de exemplu, lucrezi pe șantier și nu ai o cască sau o vestă de protecție și mai departe. Sau nu se respectă orele de odihnă. Nu, salariul nu este cel promis și așa mai departe. La fel și de exploatare sexuală. Știți și voi, poate ați mai auzit, majoritatea ofertelor sunt de genul, sunt agenții din astea publicitare care fac reclamă la, firme de modeling sau, să te angajezi ca menajer și așa mai departe. Și ajungând acolo, descoper că, de fapt, nu acela era locul de muncă dorit. De asemenea, voiam să insist și pe o altă problematică. Noi, la Agenția Națională împotriva Traficului de Persoane, coordonăm victima traficului în procesul penal. Adică și noi luăm parte la audiere, nu doar avocatul. Asistăm alături de victimă în momentul în care este audiată. Deci și eu am participat la audieri de-a lungul experienței mele la agenție. Și vă pot spune că victimele vin într-o stare deplorabilă unele dintre ele,
Este foarte greu să poți să te pui în pielea ei și să-ți dai seama prin ce a trecut. Sunt manipulate și sunt într-o stare vulnerabilă. Știu că vă gândiți că mie nu mi se poate întâmpla, însă este bine să fiți informați pentru a nu cădea pradă unor astfel de oameni, traficanți, cum îi numim noi. Ce vreau să mai menționez este faptul că acțiunea acestor traficanți nu este întotdeauna una violentă sau să vorbim de răpire sau de astfel de practici de amenințare. Nu întotdeauna este așa. Traficantul atrage victima, o seduce, îi prezintă o poveste de succes sau îi promite lucruri pe care ea și le dorește, ca mai apoi, după ce reușește să o atragă, să-i câștige încrederea, reușind să o manipuleze în toate, din toate punctele de vedere. Și aici deja vorbim de acea victimă. Asta se produce în etapa aceea de recrutare de care v-am vorbit. De aceea v-aș sfătui foarte mult să comunicați cu părinții, să fiți practic pregătiți pentru viață, adică școala vă pregătește pentru viață și asta ar trebui să vă preocupe.